Vreau. Pot. Reușesc. Sunt tânăr de România. Sunt tânăr de România. Sunt tânăr de România. Am luat-o ca pe un los câștigător. Ori merge, ori nu merge. Și a avut mână bună, pentru că prin ambiție și muncă a ajuns de la taximetrist la om de afaceri. Gabriel Achim are 30 de ani și se mândrește cu una dintre puținele pepiniere de zmeură și mure din țară. Pasiunea mea pentru agricultură vine de tânăr copil, născut aici în orașul Fundulea, mai exact sat, că înainte era satul Fundulea, de când mergeam cu bunicii la câmp și ajutam. Îi ajutam la sapa porumbului până la prânzul care luam la umbra căruții. Dornic să-și facă un trai bun, Gabriel a plecat în București în urmă cu mai mulți ani. Munca nobilează omul. M-am dus să muncesc pentru că zona rurală, când am plecat eu de aici, nu-ți oferea foarte multe posibilități. Și era trendul ăla spre capitală. Am ales tocmai taximetrie atunci pentru că eram un tânăr venit în București care căuta ceva de muncă rapidă, adică aveam nevoie să mă angajez azi, acum. Și asta am găsit atunci. Și să mă întrețin, prin asta m-am întreținut timp de 1 an jumate, 2 ani de zile. În acest timp a decis să facă și o facultate și a ales agronomia. Cât era student, i s-a ivit întâmplător și ocazia pe care o aștepta pentru a-și face propria afacere. Totul a început așa, într-o grabă, cu un prieten. Am mers să-l ajutăm să achiziționeze niște utilaje din Polonia și așa, într-o grabă, trecând pe lângă o cultură, o pepinieră, o cultură de arbuși fructiferi destul de mare, ne-am oprit. Fascinat de ce a văzut, Gabriel a hotărât să încerce să planteze zmeură și mure pe 3000 de metri pe care îi avea lângă orașul Fundulea. Pentru a învăța mai multe despre aceste plante, tânărul a stat jumătate de an în Polonia și a lucrat alături de cei care își dezvoltaseră astfel de afaceri. M-au ajutat foarte mult. Am stat printre ei, am stat ca un, nu știu, ca un copil pe lângă mama lui, așa am stat eu pe lângă inginerii și pe lângă managerii plantațiilor respective, care m-au învățat, mi-au arătat. Am și furat meserie până la urma urmei. Când s-a întors, s-a asociat cu un coleg de facultate. Ne-am dezvoltat împreună cu un amic pe o cultură de 8000 de metri la Brașov. Inițial am început cu vreo 6000 de lei, dacă nu mă înșel. Am mers pe premiza, zic, măi, chiar dacă nu o vindem, ne ajută bunicii, facem un gem, vedem cum valorificăm gemul, dar ca printr-un, pot să zic, noroc. N-am apucat să facem așa ceva pentru că veneau clienții și ne luau chiar din poarta culturii, ne luau cam toată producția. Gabriel a strâns bani din fiecare job pe care l-a avut, iar când a ajuns la 20.000 de lei, a decis împreună cu soția să își dea toate economiile pentru a-și vedea visul împlinit și să aibă o plantație mai mare în locul natal, la Fundulea. Fiind tineret, tentația era foarte mare și am zis, zic, decât să încet să-i diminuăm, să-i cheltuim, zic, trebuie să investim. Și uite, am ajuns aici și sunt bucuros că am luat decizia asta și pot să spun că am uitat de tot greu prin care am trecut la momentul actual. Perioada aia eu am renunțat la tot și m-am dedicat în totalitate aici și mi-a fost greu neavând un profit și atunci soția a ales să lucreze mai mult ca să mă susține și financiar, și fizic, și moral. Lucra într-un coafor. A fost cam aproape 1 an de susținere din partea ei în care ea ținea și casa și ea îi susținea destul de greu pentru ea, pentru că să ajungă să susțină și casa, și pe mine și ce mai aveam nevoie, a ales să muncească aproape zi de zi. Deși mulți îi spuneau că nu va reuși pentru că la Fundulea, în Călăraș, nu este zonă de munte, răbdarea a meritat. Odată cu rodul a înflorit și businessul. În 4 ani, Gabriel a ajuns la 30.000 de euro cifră de afaceri, are 4 angajați și 10 colaboratori. Acum lucrează cu el și soția, dar și părinții lui. Taică-mi lucra ca șofer la o întreprindere particulară, dacă nu mă înșel. Maică-mea lucra la anumite persoane cu ziua, adică se ocupa mai mult de menaj și am zis, bun, dar îi aduc aici. În primul rând, au un drag de a-și ajuta copiii și în al doilea rând, bineînțeles, să fie mai bine pentru ei. Pentru că, hai să fim serioși, dacă treaba merge, cred că fiecare copil vrea să-și ajute părintele cât poate de mult. Tânărul recunoaște că abia acum, după 4 ani, reușește să meargă în concediu. Nu asta îl macină însă, ci dorința de a sta mai mult cu fetița lui. Dacă mă întreb când a împlinit copilul meu vârsta de 7 ani, o împlinește acum, nu știu, parcă a crescut așa, ca o plantă din asta. Cum cresc plantele noastre? Le-ai pus și în 2 ani ajung la 3 metri. Deci, parcă așa a crescut și copilul meu.
Gabriel are planuri mari cu afacerea. Dacă acum are arbuști fructiferi pe aproape 3 hectare, într-un an va avea o suprafață dublă, iar pe lângă zmeură și mure va avea soiuri noi. Trebuie să fii foarte îndrăzneț și să mergi pe premiza, domne, cum o fi, cum nu o fi, eu trebuie să reușesc, pentru că m-am apucat de asta, poate că am investit timp, poate că am investit bani, poate că am investit nervi și nu trebuie să mă dau bătut la mijlocul drumului. Adică dacă am ales să merg pe drumul ăsta, sunt un câștigător, trebuie să merg până la final.